Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 30 iulie 2024. Dumnezeu îți poate șterge trecutul. Iisus a zis, s-a isprăvit. Ioan 19, versetul 30. Una dintre ultimele rostiri ale lui Hristos pe cruce a fost, s-a isprăvit. În originalul grecesc este un singur cuvânt, teteleste, care înseamnă plătit în întregime. Era cuvântul pe care negustorii îl scriau pe o factură atunci când aceasta era achitată. Era de asemenea cuvântul ștampilat pe un document care anunța că o sentință a fost schimbată. Domnul Iisus a plătit în întregime prețul pentru fiecare păcat pe care l-ați comis vreodată. De aceea Biblia spune, acum dar nu este nicio osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Primul verset din Romani 8. Așadar, dacă Dumnezeu îți uită păcatul în clipa în care îl mărturisești, nu crezi că ar trebui să-l uiți și tu? Cât timp te mai gândești la o factură pe care ai plătit-o? Ai uitat-o în momentul în care ai plătit-o. La fel, de vreme ce Hristos ți-a plătit factura în întregime, nu mai trebuie să ți-o amintești. Apostolul Pavel, care s-a descris pe sine ca fiind cel dintâi dintre păcătoși, vezi 1 Timotei 1, versetul 15, a scris, uitând ce este în urma mea și aruncându-mă spre ce este înainte, alerg spre țintă pentru premiul chemării cerești a lui Dumnezeu în Hristos Iisus. Filipeni 3, versetele 13 și 14. Putem scurt-circuita puterea lui Dumnezeu în viața noastră dacă nu avem încredere că El ne-a iertat cu adevărat sau dacă decidem să nu ne iertăm pe noi înșine. De ce facem acest lucru? Uneori din cauza modului în care am fost crescuți. Părinții noștri ne-au spus, te iert, dar au adus constant în discuție greșeala ta după aceea. Iată însă vestea bună. Tatăl tău ceresc este diferit de părinții tăi pământești. Când îți iartă păcatul, el îți șterge zapisul, îți anulează trecutul, nu-și mai amintește de el, nu mai vorbește despre el, nu-l va mai aduce niciodată în discuție. Așa că astăzi acceptă iertarea lui. Și dacă este nevoie, iartă-te pe tine însuți și mergi mai departe.